Hai, mami, încă o dată. Apasă. Tare, tare. Du-te la tata. Piți, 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 piți. Nu se mai stai. Ce mica? Ce faci, mami? Cercei, cercei, mami, cercei. Cercei, cercei. Cercei, mami. Cristi, da, Cristi, eu de sunt... unde ai știut că tu ești Cristi? Cristi. A, cred că s-a uitat la cercei, mă. El nu are cercei, mami. Cine e el? Cristian? Zic Cristi. Cristi, Cristi. Cristi. Ce să stea? Cheile, mami, Ia. da? Că mă fac încă o dată. Cheile. De să mai fac o dată. Haide, apasă, apasă, apasă. Ai prins asta. Tuca. Ce faci, dragă? Ești la volan acum? Hello? Irene! Irene! De unde mama e? Ține-a